Uite, aici voiam să vă arăt că e voie să stai cu camperul. Sau nu-i... Ei, ori dezlipit, mă. O dezlipit cineva ăsta. Ce tare! Vai, dar ce priveliște, uite câte terase micuțe sunt acolo, din alea de stat de făcut plajă. Și acolo este insula Cârc, KRK. Dar ce facem noi la ora 3:48? Păi eu îs treaz deja de vreo oră și editez că ne-am culcat destul de devreme. E un frig. Deci nu ne mai lăsăm prostiți de starea meteo, cum ar veni arta. Minima de 7-8, ceva de genul. Acum am curățat panoul solar, peliculă de gheață. Deci aia înseamnă că a fost puțin sub zero. Am deviat de pe drumul principal, făcut stânga și avem de coborât 12 km pe un drum mai mic. Am parcat dubița în felul acesta și în locul acesta. Bună dimineața! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 10, 13 decembrie 2025. Wow! Wow! Din port, din localitatea care tot timpul îmi scapă ceva mic, Klenovice, cred Da, că tot din ceva. Croația. Da, am înoptat aseară, uitați aici într-o parcare, pare ceva ca un restaurant sau ceva ce e închis pe perioada de iarnă. Inițial am parcat acolo jos, doar că... Acolo e deschis un bistro și lumea circulă. Da, și au apărut camerele de supraveghere cu doi ochi, pe la geamuri și pe la porți. Da. Și vă dați seama că au văzut dubă de România, așa, nu știu ce, zic, mă, hai să nu riscăm, hai să mai căutăm. Și atunci am văzut că un pic mai sus, la vreo 30 de metri, era parcarea asta goală și nu iluminată. Îi întuneric. Da. Bun, bate vântul, toată noaptea a bătut pe rafale, deci a fost cea mai caldă noapte, cred că, din tură, de când am plecat de acasă. A fost undeva la 7, 8, 9 grade și acum sunt vreo 14 sau 15, dar bate vântul. La un moment dat făcea mașina cu noi tot așa toată noaptea. Am zis, mă, ce se întâmplă? Mișcă cineva mașina? Stai că bate vântul. Bun. Astăzi vom merge la vreo, cred că 24 de kilometri într-o localitate și vedem ce găsim. Și vrem să mai luăm ceva de mâncare. Ne-am gândit că poate am face azi niște burgeri, că ne poftă. N-am mai mâncat, chiar de luni de zile nu ne-am mai făcut burgeri așa noi. Vedem dacă găsim. Poate dăm de un Lidl. Haideți la drum și vedem ce găsim. Hai! Am ieșit pe principală, iară drumuri mari. Bă, ieri ne-a coborât acolo în parcarea aia pe niște drumuri atât de micuțe și de abrupte. Nu înțeleg de ce, că acum ne-au scos pe niște drumuri super faine, direct pe principală, pe drum mare. Hai, sub 2 km și vedem dacă găsim ceva de mâncare. Să ne facem ceva bun, numai nu știm cum, că bate foarte tare vântul astăzi și să ne lase să folosim gazul. Am făcut stânga, am coborât de pe drumul principal și acum o luăm pe aici prin această mică localitate care nici nu știu repede cum se numește. Noi vrem să ajungem undeva jos, chiar lângă apă, unde se pun bărcile în funcțiune, unde se debarcă. Și scria cineva pe Park4Night că sunt două rute până acolo. Una mai accesibilă cumva pe aici prin localitate și una paralelă mai de sus, dar ar fi ceva curbă foarte strânsă la stânga și dacă vii cu un campervan mai mare s-ar putea să nu poți să iei virajul. Așa că cu ocazia asta numai bine vedem și noi localitatea. Și noi până aici, în punctul ăsta, am făcut cred că vreo 20 de kilometri și ne-am tot oprit la Lidl, la Plodine, la Spar, la Tommy, la de toate, să căutăm Wi-Fi și nu am găsit. Așa că mai stăm o zi până o să mai încarc iară ceva sau două, vedem. Uite aici iară facem stânga jos. Sigur nu se vede iară pe cameră, dar bă, deci ce nebunit de coborâri. Ne bagă ăsta în cap. Aici dreapta undeva. Sperăm să fie ok locația, dacă nu venim înapoi și continuăm drumul.
Acum văd că de fapt ne-a reconfigurat traseul și ne bagă pe ruta aia mai de sus unde o fi curba aia. Hai că măcar o vedem cu ochii noștri. Hai că iar au fost două variante. Nu mai știu care e, că în ambele variante erau două curbe strânse. Na, vedem. Asta e una din ele. Dar nu pare nimica grav. Da, poate că dacă vii cu un camper foarte mare, e mai complicat, dar nu cred că aici s-o referit. Ce fain să vede soarele. Aici, mă ziceau că să nu se parcheze fix unde ar îmbarca ăștia. Destinația este pe partea dreaptă. Acolo pare terasa aia de care ziceau și aici se coboară bărcile. De acolo am întors eu acum și am venit, uite-te unde. Aici. Aici sunt niște scări care se poate urca pe jos, dar eu am lăsat teoretic mașina aici. Hai să vedem dacă va fi bine sau nu. Voi ce ziceți? Ăsta e drumul. Aici e o mică parcare și de acolo am coborât noi acum, dar se poate veni și de aici și din partea asta altă, dar nu-i nimeni acum, că fiind extra sezon și pot să vin chiar mai în față un pic să las loc acolo la scări. Vai, dar ce priveliște, uite câte terase micuțe sunt acolo, din alea de stat de făcut plajă și uite ce am mai văzut eu aici, chiar la botul mașinii, uite, sunt câteva scări și aici se poate face baie. Fain. Ieri nu am reușit să reîncarc 100% stația de curent de la All Powers, modelul mare la Air 1500 Lite-ul. Așa că profităm de soare și mai scot panoul ăsta de 200 de W, tot de la All Powers, ca să fie bine. Nu bagă foarte mult, că văd pe el umbra crengilor. N-am ce să-i fac, așa bagă 64 de W. Da, e ok, că mi la... cât e acum? Uite, e la 89% și bagă 64 de W. Are vreme. Partea faină e că aici, la 20 de metri de noi, avem un robinet. Și vreau să umplu înapoi 10 litri pentru duș, că mâine, seară, 3 zile de când am făcut ultima oară duș și ar mai trebui să facem iară un duș. Numai bine, reumplu bine, mai am stoc de apă în mașină, mai am pentru alte 2 dușuri. Dar dacă deja tot îs aici, de ce să nu profităm, nu? Pregătim niște burgeri. Fain, suculent. Vreo ora 12:30, imediat adunăm și panoul. Am reușit să încarc 100% stația mare de la All Powers și de ceva timp am mutat și în EcoFlow, în Delta 2 și ăla deja e 98%. În partea faină e că a trecut soarele de crengile astea. Îs așa un pic nori din ăștia, dacă vedeți, așa o pătură de nori. Dar e ok că bag 164 de W din cei 200 și mergem la plimbare. Aia e ideea, să mergem să ne mișcăm picioarele, că așa vreme faină. E un traseu pe partea cealaltă acolo și se face așa cumva o semi-lună și se vine înapoi. Închidem tot și revenim. Deja ne ustură pielea, așa tare soarele. Da, da. Azi arată cel mai cald de aici, 17 grade. Super.
Uitați aici ce au muncit oamenii ăștia. Voi vedeți cât e trambolina asta? Na, asta da plajă de nudiști. Încap câțiva aici. Câte lucrare au fost să pui tu manual, piesă cu piesă acolo. Și acolo este insula Cârc. KRK. Ce fain se întinde tot! Și se iasă în capăt aici la o plajă unde e capăt de linie. Uai, ce rece. Aproape ora 2 și am revenit la Dubiță, dar nu ne oprim aici. Mergem la vreo 1,2-1,3 km de aici la ceva magazin, să vedem, poate găsim o înghețată. Am luat o poftă de înghețată pe 19 grade. Și pe meteorologia, luat prin surprindere vremea asta, vă spuneam că astăzi se anunță 17 grade, dar momentan sunt 19. Hai să mergem pe aici prin sat. Ne solicită aici o urcare. Avem ceva fel de trepte, da. Uite aici. Jumătate de oră mai târziu am ajuns. După multe urcări. Și tot efortul pentru o înghețată din asta ieftinitură și o gură de apă. Uite ceva interesant. Produsele care sunt aproape, probabil să expire sau uite să nu mai facă față, să nu corespundă CTC-ului. Uite, te vine om lumea și ia de aici. Noi să vedem ce am cumpărat acolo. Asta e ta. Na, Ai bună. ține-o, să mai ajut pe mea. Da, bună dimineața sau noapte bună în același timp, pentru că n-am mai filmat nimic. Dar ce facem noi la ora 3:48? Păi eu îți treaz deja de vreo oră și editez că ne-am culcat destul de devreme și nici n-am alimentat încălzitorul pe motorină înainte să ne culcăm și când am deschis ochii mai avea un degețel de motorină, zic hai că îl umplu, că astăzi trebuia să meargă mai mult decât am preconizat că ar trebui. Momentan afară, mie mă arată aici mai înainte, cum am ieșit afară, am deschis ușa, mă arăta 2 grade, dar aia înseamnă că e un pic mai mult decât îmi arată mie. Și în Dubița acum ați 20, că am mers pe minim și acum l-am umplut, i-am mai dat 1 litru și am dat treapta a doua, mai bagi un pic cât mai editez, mai îmi fac ceva cacao și vedem, până la un 7 ne trezim oficial să plecăm spre Zadar încolo. Ce Zadar? Spre Rijeka. Vezi ce bine că nu doarme copilul ăsta meu, că mă supraveghează. Ioi, Doamne. Cum o zis? Că eu conduc și editez. Și restul mă ocup eu. Vezi? Și de localități și de Așa parcări. sunt eu mai în umbră, dar fac toată treaba aproape. Noapte bună. Hai, mă pun să mai lucru, editez ziua 8 când am avut ziua de spălat. Ne vedem dimineața când pregătim toate pe aici. Bună dimineața! Oficial! Oficial ziua 11, bă, fraților, e un frig. Deci nu ne mai lăsăm prostiți de starea meteo, cum ar veni. Arta minima de 7, 8, ceva de genul. Acum am curățat panoul solar, peliculă de gheață. Deci aia înseamnă că a fost puțin sub 0. Mie minima am arătat 2 grade pe termometru din interior, dar avându-l aici, senzorul, se pare că e influențat un pic cumva de mașină și de tot. Bun, păi hai să îi dăm bice, îi 8 fără 20. Soarele acum apare acolo. Aici la noi încă nu îi. Ați văzut locația
Ieri a fost super fain aici. Astăzi o luăm, trecem prin Zadar și mergem până în zona de Rabat sau Rabac. Aproximativ, cred că vreo 100 de kilometri până acolo. Hai să mergem că e foarte frig. Mă îngheață urechile, mâinile, numai ce ne-am spălat pe mâini, pe dinți. Da, frig. După câteva ace de păr, urcări nebune pe acolo prin localitate, am ieșit la principală încă 3,5 grade, chiar și aici sus. Jos 2 grade am avut chiar când am plecat. Soarele deja bate pe noi, încălzește mașina. 102 km traseul final, dar o să facem o mică deviere. Vrem să oprim la un Eurospar. Mai vedem ce mai găsim pe acolo. Am intrat în Rijeka și uitați ce faină e bucata asta de drum. Ne-o aducem aminte când am făcut motocicleta. Cu pomi. Acum, din păcate, fiind decembrie, cheliți. Dar aici, dacă vii vara, plin de frunziși, să vedeți ce fain ține răcoare. Ce superb! Parcările stixite de mașini. Tot stăm pe la semafoare, e liber. Cred că mă pun să fac un hyperlapse pe aici cu cât o mai rămas din Rijeka. Fost aici la Interspar Hypermarket. M-a cam uitat camera în mașină. Ce ai luat acolo? Nu știu, de vreo 8 euro. Am luat și mâncare, niște cartofi cu crispy. Da. Și avem din astea, nu știu, pizza din aia tip foietaj și burec. Și croissant cu pistacio și o cafea am luat. Nu. Hai să avem poftă. Tot trecem prin localități din astea mici, cochete. Am zis să mai iau un cadru, să avem de pe drum. Partea faină e că e duminică dimineața și nu e aglomerat. Acum studiază Iasmina pe hartă, zice că în Lovran suntem. De fapt, imediat ieșim deja. Până am dat eu drumul la filmare, am cam trecut. Până la destinația noastră de astăzi, vreo 50 de km o oră aproximativ. Se circulă destul de încet pe aici, cu 40 la oră, 50 la oră. Am deviat de pe drumul principal, făcut stânga și avem de coborât 12 km pe un drum mai mic. Stai un pic că mă las o doamnă să trec. E un drum mai îngust, mai rău calitativ, dar trebuie să coborâm la plajă undeva. Și aparent mâine sau poimâine vedem cât stăm aici. Uite, suntem în Cranieci. Venim ori pe aici înapoi, ori mai este tot așa o urcare paralelă. Rămâne de văzut. După multe urcări, coborâri, că tot așa am venit, se pare că am făcut ultima la stânga și mai rămâne încă una la dreapta și suntem jos la plajă. Este și un camper și mai multe mașini mici. E cam în pantă totul, dar cred că ne descurcăm. Uite aici. Să mergem până în capăt să vedem
Unde aici undeva arăta druma, dar nu se mai poate mai încolo. Da, du-te prima tu. Nu mai... Da, bun. Hai să ne parcăm undeva. Unde-i doamna asta? Undeva ar fi trebuit. Cumva. După mai multe manevre și încercări să mă urc pe piatră sau pe pietre, am parcat dubița în felul acesta și în locul acesta. Bate destul de tare vântul aici, deci probabil că o să stăm doar astăzi, o să facem un duș și mâine, fiind deja luni, o luăm în altă parte, mai vedem. Uite așa, am urcat roata din spate și tot ceva de genul și în față. Și e bine. Stăm relativ ok. Avem frumos marea. Acolo avem un vapor cu transport de containere. Chiar l-am văzut la Rijeka. Deci acum mult timp acolo. În rest e fain. Eu am la mine nivelatoare din alea de plastic. Uite aici îs astea. Dar le-am folosit o singură dată când a trebuit să îmi pun roata de rezervă ca să o pot băga sub. Eu având acest cârlig nu pot să bag roata din cauza ăsta. Atunci trebuie să mă urc pe ceva mai sus ca să încapă sub. Și numai așa am putut să o bag aici. Momentan, cam o oră cel puțin, să las afară la soare apa, că e foarte rece. Și după aia o bag la curent și o pun pe termoplonjon să o încălzim un pic. Până atunci cred că deschid dușul să se încingă fain. Uite, aici voiam să vă arăt că e voie să stai cu camperul. Sau nu-i... Ei, ori dezlipit, mă. O dezlipit cineva ăsta. Ce tare. Vezi că era interzis, dar cineva l-a dezlipit. Era tot așa lipit peste. N-ai voie în curul gol, n-ai voie să faci foc, n-ai voie cu cortul. Da, fie sănătoși, noi nu știam că e dezlipit. Oricum, în plin sezon, probabil că e probleme, dar acum va fi bine. Hai să desfac și dușul ca să stea să-și facă efectul ăla de seră de la căldura soarelui. Cam atâta de simplu se desface. Și gata dușul. Mai punem două pietre aici jos. Și suntem buni de făcut baie. Apa, exact cum ziceam, este foarte rece, are 12 grade doar. Și să vedem în cât timp o duc eu la vreo 38-40 de grade. Acum văd cât de mult contează ca peste noapte, cu o seară înainte, când știu, de exemplu, azi vreau să fac duș, să duc bidonul ăsta de apă înăuntru și să las să sufle încălzitorul pe motorină pe el toată noaptea. Data trecută am avut apa la 32 de grade și în vreo, nu știu, 5-6 minute am dus-o la 40 de grade. Acum apa a avut 12 grade pentru că nu am dus bidonul în mașină aici în față astăzi, aseară, ca să pot să o încălzesc. Și acum am mers 40 de minute cu un consumator de 450 de W la 220 de volți și mi-a luat fix 25% din stația de curent EcoFlow aia de 1000 de Wh, dar am pus și un panou solar de 200 de W care bagă acum la soarele ăsta 156. Deci altfel aș fi ajuns probabil undeva la vreo 60% din stația de curent. Așa că de acum, când știm că vrem să facem duș, frumos, bidonul cu noi înăuntru și pus la suflat cald pe el. Uite, are 39,8 grade apa. Hai la duș cu tine la Săvărbăria cu Tiny Shower de la Flextail. Găsiți link și cod de reducere în descriere. Uai, ce fain, la 40 de grade apa e lux. Gata cu dușul, gata cu mâncatul, am făcut niște paste, n-am mai filmat aproape nimic. Ideea e că s-a lăsat frigul, deja sunt 9 grade cum a plecat soarele
Vreți să vă arăt cum e afară? Cam așa ceva. Mai e afară. Mai ce am dat drumul la încălzitorul pe motorină, că am avut 15 grade înăuntru și 9 afară. Nu știm dacă încheiem episodul sau nu, vedem mâine. În funcție de cât material ni se adună. Exact. Ne auzim! Ceau sau nu ceau? Vedem. Pa! Noapte bună!